10 mai început. Salut YouTube! Suntem aici doi copii speciali și merem să vedem pe Vlăduț cum să țipă în cap în tufe cu zăpadă. Hai să vedem! Ce pula mea! Hai, ce l-am eu țipul! Ți-ai prins mâna acolo? Dă mâna. Am dă-i fac. Hai că fă fain. Fă mișto. Stai că mai avem niște tufiși acolo. Da țipă-te mai încolo. Aici, Alia. Ce? Vrei tu? Chiar vrei neapărat? Neapărat. Chiar vrei? Chiar vreau. Hai, ce n-ai nimic. Hai. Hai. Du-te, du-te, du-te. No, atât a fost. Nu știu ce greu faci. Ce curmi în frate. Omul de zăpadă. Merem și dincolo. Stai că vine mașină, stai că vine mașină. Ca și câine. Iar medium. Ce? Hai să merem. No, care ce țupi? Nu mă, acolo în parculeț nimic. Acolo în parculeț? Hai. Ce împiză am. Zăpadă. Hai odată. Plictisește lumea. Hai. Te rog. Acolo nimeni. Posesul. Oriunde, duce-și țipă cineva. Ia-l ăla de pe colț. Hai da. Nu-i ceva cu parcheara altă. No. Ai murit, bă? Hai și în ăsta. Noi, ce hâte a fost. Ce-ai împruntat în ceva? Da, mă, m-am geabat pula. Capă drog. M-aș țipa și eu. Hai că filmez eu. Nu, că mă filmez eu. Ce mă pulă? Ia, hai. M-am prins aici, bă.